Ce buni sunt concurenții în această etapă, ce bine joacă. Saltă înainte, tumbă spectaculoasă la Uve. Ia-le-mă pe toate. Un nou cilindru la sol. Știe să se facă prietenă cu cine are nevoie, cumva, exact la momentul ăla până când are nevoie. Probabil eu fac chestiile astea involuntar sau fără niciun rău. Sau... De ce râzi, Briță? Așa mi-a venit să râd, Diana. După eliminare încă un dragon acasă, dorm din ce în ce mai bine. Mă simt bine, mă trezesc bine, lăsând gluma la o parte, chiar dorm ok. A noua săptămână, o nouă aventură, am dormit bine, poate aș fi dormit și mai bine dacă duelul dintre Biță și Coțofană s-ar fi încheiat în favoarea lui Coțofană. În schimb, mergem înainte, nu e nicio problemă. Mie îmi pare rău că pleca Sebi. Și mie. Adică nu rău ăla în care să plâng sau așa, că n-am interacționat foarte mult cu Sebi, dar nu Sebi ar fi meritat. Da, dar nu Sebi ar fi meritat să plece aseară, sincer. Da, mă simt iar cum ar veni că l-am eliminat eu, dar nu știu, n-am vrut să fie la modul să pierd în adins. Chiar îmi pare rău de Sebi. Și știi ce mi se pare aiurea? Faptul că a fost diferența atât de mare și Sebi chiar nu era așa. Adică o nimerit ceva, o nimerit puzzle-ul ăla care, de fapt, o nimerit un puzzle pe care nu l-a nimerit. De data asta a fost un labirint și pe nevăzute. Efectiv s-a băgat într-un unghi mort acolo, se blocase. La tine mers chiar fluid, deci surprins a rămas, dar au fost diferit. Și a fost diferit? Da, și diferența dintre noi nu e așa mare cum a părut ieri la duel. Nu, adică cam toți eram așa de același nivel, mi se pare. Bine, orice ar fi azi, baftă tuturor. Adevărat, baftă tuturor și... Cine-i norocos o să fie primit. Doamne ajută! Cum o să... Adică chiar sunt curioasă cum sunt regulile, dacă o să fie la fel ca la imunitate. Tot așa să jucăm un split piramidal. O să ne surprindă ca de obicei. Da. Am început o nouă săptămână și cred că o să fie ceva recompensă. Cu gândul ăsta merg și merg cu gândul că o să câștigăm, indiferent că eu sau nu știu cum o să fim din nou împărțiți, dacă se mai juca piramidal sau cum vor fi regulile. Mi-ar plăcea foarte mult să câștig. Dacă ar fi recompensă, să mă bucur și eu de o recompensă în această competiție. Există o specie de lup națiune Survivor România care trăiește, respiră și luptă doar în Republica Dominicană. Știți voi oare care sunt acei lupi? Iată-i aici! Lupi dominicani adevărați, Survivor România 2025, dragilor, și plecăciune pentru că meritați fiecare centimetru din pielea voastră, din planul vostru psihoemoțional merită această admirație și aplauze, însă evident veștile bune nu se opresc. De ce? Pentru că abia începe
abia începe, îi dă mai tare, mai puternic, mai intens, ați văzut? Iar astăzi, într-adevăr, avem un nou joc de recompensă! Ionela, din păcate, astăzi nu o să joci din nou. Este un traseu care solicită exact ce ai tu acolo, pe muchie, așa că nu o să poți juca astăzi, din nou. Pare rău să aud asta. Este ceea ce la momentul ăsta se poate spune, pentru că așteptăm până în ultima clipă să vedem cum arată analizele voastre și cum arată evaluarea. Mantra supraviețuirii este live to fight another day, să trăiești, să mai lupți o zi, o secundă, o clipă. O faceți și în felul ăsta, gândindu-vă că aș putea să intru la un moment dat, o faceți intrând pe traseu. Dar de ce faceți voi aceste lucruri? Aici la Survivor, pentru gloria voastră, pentru cei care vă iubesc acasă și pentru recompensă! 3, 2, 1 și... Haideți să vedem subtitrarea! Ce avem aici? Avem așa. Partea de mâncare, permiteți-mi să o las pe locul 2, știu că sunteți Survivor. Jungle Spa! Deci Jungle Spa în acest moment, centimetru cu centimetru de musculatură relaxată. După care avem această porție de mâncare. Pui, puternic, proteină, tot ce trebuie, da, avem aici și porumb. Ajută! Da? Avem de asemenea și ceva răcoritor. Fruity Fresh, aliatul tău în junglă, va fi alături de voi la această recompensă! Câștigătorul jocului de astăzi, că nu putea să fie simplu, da? Ce face el? Se bucură de asta. Da, împreună E cu... corect. Cu cine? Da, de ce ar face? Ok, la Survivor, nu? Nu, se va bucura, nu singur, este adevărat, ci va alege 3 persoane! 3! Deci doar 4 se vor 3 bucura. persoane pentru a se bucura de Jungle Spa, de acest festin și de răcoritoare. 3, deci în total 4 se vor bucura. Traseul de astăzi este plecare de la sol, se intră de-a bușilea, un element nu pune probleme. Urmează un element cu plasă. Este o punte de plasă și trebuie să vă țineți, practic să vă deplasați pe centru. Apoi un alt element de slalom la circa 1 metru deasupra solului. E lat, e suficient, nu e cross. Din nou un element de abușilea și apoi proba de final. Aveți așa, 5 stâlpi la circa 2 metri, câte un cilindru de metal, umplut cu nisip. E umplut în diverse grade cu nisip. E important asta. De ce? Pentru că veți încerca să-l doborâți cu inele. Avem o regulă, dacă se întâmplă prin lovirea stâlpului să cadă cilindru, e în ordine. Așa că 5 cilindri de metal umpluți cu ceva nisip vă aduc foarte multe lucruri bune care sunt aici sub această cupolă. 1 și 3. 1 și 3. Să fie joc, să fie Survivor România 2025! 10 intrați pe traseu astăzi, avem aici numerele, vor fi 5 perechi de luptă. Asta e o manșă. Obținem 5 campioni care trec mai departe. Următorii, acești 5, vor avea câte 3 vieți. Vă spun de pe acum, ca să știți, o să reiau și la momentul respectiv cu cei 5 care trec mai departe. Și am venit. Hai să vedem. Haide, mă. Pânza neagră, tribul pe bandane negre, negru nu joacă bine cu soarele. Hai să vedem. Cine are numărul 1? Diandra și Biță, duel! Cine are numărul 2? Ina, Șan și Raul, duel! Interesante dueluri, inedite până acum. Numărul 3, a mai fost sau nu? Lea și Larisa, duel. Numărul 4 este Adina și Diana și numărul 5, cu siguranță Vasile și Uve, rematch de finală, rematch în fiecare zi a imunităților l-ați avut. Acum, aducem aminte, este recompensă. Înseamnă că o să faceți să ardă acest traseu, sunt convins, pentru recompensă, însă poate mai relaxat cu zâmbetul pe buze. Dragilor, e a 10-a săptămână în care intrăm. Ce să mai zic, meritați din toate punctele de vedere să fiți aici.
mai dați o luptă pentru voi, pentru Survivor, baftă și inspirație la cel mai bun final, să se vadă Survivor România 2025. Un nou duel cu Uve, sper să câștig, să preau conducerea la duelurile directe. Pregătiți să dea primii lupta cu traseul Uve, Dai și Vasile, un traseu așa cum aminteam. Domnilor, atenție, pregătiți-vă. Obstacol de sărit, obstacol de trecut pe dedesubt și acum pe această punte de farâmă, iată, de frânghie de navă, a făcut o tumbă acolo, Uve, spectaculoasă, au trecut eficient fiecare. Este un traseu care favorizează ruperi de ritm și alergare. Și iată-i, la partea de final, inelele. Aruncări, pe înalt, cilindru la sol la Uve, mai are 4. Ratează Vasile, are și el un cilindru la sol. Este al doilea la Uve, al treilea la Uve. Hai, Vasi, hai, respiră! Este duel Schimbă eliminatoriu în acest moment. Băieții s-au întâlnit, au jucat finală de imunitate. Așa. Un nou cilindru la Vasile, încă un cilindru la sol la Uve. Și Uve a finalizat în acest moment. L-a lăsat la 2 cilindri pe Vasile. Uve se califică. Bravo, Uve! Sub soare dominican, o căldură cum nu vă puteți imagina. Primul tur în forță, fi campion, am luat prima izbândă, urmează mai departe unde să avem multe vieți. Stați să vedeți ce urmează. Îmi doresc să câștig acest punct, vreau să mănânc o mâncărică bună, vreau să mă duc la spa alături de 3 persoane dragi mie, așa că hai să-i dăm bice. După un duel exclusiv masculin, a venit rândul fetelor puternice, lupoaice, intră pe traseu în acest moment. Adina și Diana luptă pe traseu. Atenție, fetele, pregătiți-vă. Tribul Lupii are în acest moment în premieră, în desfășurarea sezoanelor Survivor, mai multe fete. Se numește Lupii în acest moment și luptă pentru recompensă. Așa. Cu atenție acolo, balansându-se stânga-dreapta. Nu sunt elemente dificile în sine, însă în căldura locului în care ne aflăm, bun. își spun cuvântul, mai ales că se desfășoară foarte repede. Nu uitați, națiunea Survivor România a învățat foarte bine concurenții de-a lungul săptămânilor să arunce, iată, o aruncare desfășurată de tip beach și ambele fete, la Diana, la fel și la Adina, ambele fete din prima au doborât cilindru. Încă un cilindru la sol la Adina, aruncă bine pe înalt, de jos în sus, ascendent, o aruncare bună. I-a servit Adinei de 2 ori, are 3 cilindri pe poziție, 4 la Diana. Diana aruncă puternic și pe țintă, vom vedea însă. Iată, aruncare ratată, aruncare înaltă, ratată și la Adina. Fetele s-au mai întâlnit în direct într-o bătălie a imunității, a 7-a bătălie a imunității, când erau încă triburi, dragoni și leoparzi. A luat atunci punct Diana, acum vom vedea, are un cilindru mai mult, cilindru doborât la sol mai mult Adina. O nouă rundă de aruncări. Aruncă desfășurat și schimbă aruncarea Adina, a ratat Diana, a pus la sol și Diana un cilindru, 2 cilindri mai sunt în fața Adinei, în partea ei dreaptă. Schimbă aruncarea către înapoi. Nu sunt grele aceste inele, aceste cercuri, nu sunt grele, dar îți poate juca feste poziția semicirculară a stâlpilor. Nu e clar cât de în spate este, iată, ratează. În același timp, de puternic, Diana însă peste linia aceea a stâlpilor a mai pus Adina un cilindru la sol, ratează la următorul, revine Diana pentru noi aruncări, are nevoie de noi discuri, la fel și Adina. Hai, dovedește și pe ăsta. 3 astfel de cilindri în fața Dianei. Vine și direct la sol cu unul dintre ei. Vine și Adina, nu suficient de puternic. Are Adina aruncare acolo, a lovit stâlpul Diana de 2 ori. Adina are punctul în mână în acest moment și... Adina care, iată, trece în fața Dianei, se califică. Indiferent ce ar fi, când vine de votat, să puntez la un loc, o să trebuie să ne împuște, dar nu și-mi pune în capă bine. Colanul ăla e important. E foarte important. Adică, dacă rămânem 10, mai vedem. Dar
Pentru că dacă pierdem colanul, pregătește-te de noi doi. Da, mă gândesc că până să aibă treabă. Mă bucur foarte mult că am avut-o pe traseu pe Adina, mi-a zburat așa un pic ceafa și îi doresc baftă în continuare. Este pentru prima oară când mă duelez cu Lea, cea mai bună să câștige. În a 10-a săptămână a cele mai legendare competiții TV din lume, Survivor, se întâlnesc și fetele prima oară. Lea și Larisa au făcut parte din același trib. N-a fost de ce. S-au văzut la imunitățile personale, însă acum luptă una împotriva celeilalte. Ladies, atenție! Și iată-le pe traseu. Pentru ambele fete și pentru activitatea lor sportivă, acest tip de traseu este o formă de antrenament. Însă, în căldura torid tropical, iată-le acum cu un pas înainte, Larisa, imediat după ea și Lea. E vorba de centru de greutate, Hai, Lea, hai! E vorba despre poziția corpului și iată-le acum, practic din câțiva pași. Al doilea tronson mai lung de această dată de abușile le plasează în fața finalului. Și acum, cu inelele în mâini, prima aruncă Larisa, însă mult către partea Lea. Acolo Lea a doborât un cilindri care sunt umpluți cu nisip, într-o anumită proporție, nu sunt plini cu nisip. Iată, a doborât Lea un al doilea cilindru, are nevoie Larisa de noi inele. Aruncări ușor ascendente, aruncări către înapoi. Iată, va încerca, a schimbat acum tehnica aruncării Larisa și a funcționat în acest moment cilindrul la sol. Dar Larisa încă un cilindru la Lea, mai are doi. Bravo, Larisa, bravo, Lea! A atins un cilindru Larisa pe cel din partea ei stângă. Lea trimite, foarte aproape a fost poziția, obligă a acelui inel. A trecut practic razant de cilindru, are timp Larisa să arunce, vom vedea dacă poate recupera, lovește postamentul, nu se clintește în acest moment. Stâlpul mai are 4 cilindri, a ratat Lea, un cilindru la sol verde, altul la Larisa. Mai are 3, Larisa un cilindru, Lea. Este faza de calificare, faza grupelor, să spunem așa, este duel eliminatoriu în acest moment. În jocul de recompensă aruncă Larisa un pic mai multă direcție acolo și ar fi trecut, iată și pe Lea la fel, foarte aproape. Lea mai are un cilindru, nu a reușit să doboare, însă iată, nici pe partea verde la Larisa Hai, nu Larisa, trece. nu ce da. Hai, Lea! Viteza de a te replia, știți cât de importantă este la Survivor. Fetele trag stânga-dreapta, sus-jos, a ratat Lea. Nu ai repere, este chiar acel stâlp din mijloc. Uite-l acolo, Lea. Larisa aruncă către înapoi. Aruncare lungă. Ratează, a ratat și Lea. S-a dus inelul, a balansat pe ambii stâlpi la Larisa, însă fără succes. A atins acel cilindru Lea, însă Ia-le, mă, pe toate că pierzi timpul. Să nu vine la sol. două. Pe respirație schimbă unghiul de atac. Larisa n-a avut înălțime, aruncare, aruncă mult pe partea stângă. Lea cu mâna stângă de foarte multe ori a adus finaluri spectaculoase. O nouă rundă fără succes la ambele fete. Mai are un inel. Larisa l-aruncă înalt. Nu, așa nu merge. Acolo. Însă fără succes, în continuare 3 cilindri în fața Larisa. Aruncă, schimbă aruncarea Lea. Și acum a prins pe poziție și Lea l-a pus la sol. Lea se califică în fața Larisei. Tot pe lângă, bravo! Prost am dat. Chiar aș vrea să le scot pe fete la un spa, așa că o să trag tare și cine știe, poate chiar le scot. Sorții au ales un nou duel mixt, Ina, Șan și Raul. Forța lor fizică, dar mai ales motivațională, se conjugă cu forța acestui sezon. Atenție, pregătiți-vă! Ceea ce numim forță în civilizație, forța musculaturii, forța psihică, forța mentală, la Survivor se multiplică de oricâte ori concurenții intră pe un traseu. Acum pe plasă, iată, celebra probă apa râmei pe care o dau navigatorii din toate timpurile, pirații. A trecut mai ușor Ina acolo de Raul, vom vedea însă aruncările. Aruncările la Survivor sunt revelatoare. Avem cilindri, avem cercuri.
Cilindrii sunt plasați într-un ușor semicerc care păcălește ochiul. Au aruncat în același moment. Iată, este la sol un cilindru de la Raul. Aruncă bine către al doilea, însă ratează, ratări și ale Inei. Acum, Ina își caută tehnica și a fost aproape de acel postament al cilindrului cu numărul 2 de la stânga la dreapta. Raul are un cilindru la sol. Acum, aruncare de tip frisbee, însă iată, ca la frisbee, efectul imprimat se duce la Raul mult către dreapta, apoi către stânga. S-a dus la Raul către stâlpul Inei de 2 ori. Rândul Inei, aruncă Ina. Nu e suficientă putere acolo, aruncarea din oală. Iată, aproape de Raul, l-a atins un pic acel inel, însă nu e o problemă pentru Raul. Nu are problema, se duce un cilindru din nou la sol, verde. Ia-le pe toate și păstrează-ți 3 cilindri la sol la Raul. pe care o simți tu. Epuizantă, într-adevăr, și iată, direct pe cilindru Ina. Un cilindru la sol, l-a șters pe al doilea. Pe deasupra putea să-l trimită la sol. Mai are 2 cilindri Raul, 4 Ina. Iată ce aproape a fost acolo Raul, a dat pe traiectoria Inei, s-a ferit acolo Ina. Foarte dibace, foarte abilă. Hai. Ina Șan, însă acești cilindri sunt 4 la ea. Trebuie să înalțe aruncarea sau să lovească cât mai precis, încearcă din răzputeri. Iată-l și pe Raul. Desfășoară noi cilindri, un nou cilindru la sol. La Ina Șan mai are 3. A rămas la 2 Raul. Și iarăși aruncare către partea dreaptă. Hai. Raul s-a blocat acolo la cei 2 cilindri, a doborât din prima foarte repede. Vedem acum desfășurarea de forțe. Și acum Gândește-te la puiul ăla. iată și pe Diana, lângă Diandra, cu încurajări. 2 cilindri. L-a ajuns practic Ina acolo la 2 cilindri. Aruncarea ca din oală, aruncarea, iată acum, o nouă aruncare. Raul a aruncat pe poziția greșită acolo, practic, nu mai avea cilindru. A temporizat în acest moment. Revine Ina. Schimbă aruncarea. Raul, un nou cilindru la sol. La Ina mai are un cilindru Ina. Raul a rămas în acest moment cu aceiași 2 cilindri, iată, cu transpirația și roind, n-a văzut pe linia de aruncare. Hai încumpit. Proba este încă în desfășurare pentru că Ina a revenit în acest moment. Raul, încearcă să te bagi Un aici, cilindru în pe colțul ăsta poziție, din a ratat, acum se întoarce Raul. Iar pe aceia 2, a mai lovit unul Raul în acest moment. Iată, Ina este cea care reușește să revină în probă la final și Ina se califică, îl învinge pe Raul în această etapă a calificărilor. Eram lihnită, ahtiată, după o probă câștigată. Când o lupaică este chemată la datorie, își scoate colții și se luptă orice ar fi, chiar și cu un lup. Avem un nou duel mixt, ultimul la acestei runde, Diandra și Biță, 2 concurenți care, cu fermitate, dar și cu eleganță, au spus ce era de spus până acum în competiție. A venit momentul să se întreacă și unul cu celălalt, au făcut-o până acum doar în echipe mixte. Atenție, pregătiți-vă. Și acum cilindrii sunt pregătiți acolo, alergarea până la ei face diferența. Dea bușile întâi, apoi celebra probă punte a parâmei, parâma de navă, parâma de marinar, stânga-dreapta, cu centru de greutate în față. Bravo, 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 Iată bravo! Biță, de această dată este rândul la Dinei să o încurajeze de pe margine pe Diandra. Întotdeauna un bravo poate să te propulseze mai bine, îți ridică piciorul. Iată acum de-a bușilea. Diandra, în urma lui Biță, la 2 pași, practic, bravo, nu ești. este un traseu lung, este un traseu care favorizează prezența la final cât mai repede. Aruncă Biță, cu inel, aruncă înalt Diandra. Laterale lui Biță, în acest moment ce are un cilindru la sol. Focus, respiră. Diandra aruncă pe înalt acolo, ascendent, de jos în sus. Și iată, a fost foarte aproape, e nevoie de noi inele la Diandra, aruncă Biță. Mai are 4 cilindri Biță, a ratat, revine Diandra. Punctul nu este adjudecat, încă un cilindru la sol, la Biță, mai are 3.
Trebuie să înalțe aruncarea, Diandra acolo, mai țintit. Iată, ratări. Vine Biță pe respirație, aruncă un cilindru la sol. Când te liniștești, practic, vezi și ținta mai bine, 2 cilindri la sol. Mai are 1, Biță, vine Diandra, aruncă. Iată, însă, nu mai apucă să arunce în cele din urmă. Biță a curățat de cei 5 cilindri. Biță se califică. Am intrat pe traseu, am luat primul punct, abia aștept să mai intru o dată, am chef de spa, de carne de pui și de salată. Și iată, a trecut prima manșă a întâlnirii de astăzi. 5 trec, 5 rămân. Adina, Lea, Biță, Uve și Inașan. Fiți atenți, 5 cifre. Pentru manșa a doua vom face 2 extrageri. La prima extragere, cel care trage numărul 1 va sta pe bancă la prima serie de dueluri. Următoarea serie de alegeri va opune pe cei care extrag numerele 1, respectiv numerele 2. Astfel vom avea duelul 1-1-2-2. Să vedem cine nu joacă pentru acuratețe. 1. 1 este Uve în acest moment. Așteaptă duelurile dintre ceilalți 4. Haideți să vedem, dragilor. A trebui să fie de 2 ori cifra 1, de 2 ori cifra 2. Și astfel vă cunoașteți adversarul la duel. Cine are numărul 1? Biță și Lea, ce frumos! Și evident numărul 2, avem duel mixt, Biță, Lea, avem duel la feminin, Adina, Ina, Șan. Fiți atenți! Știți ce mai avem? Viață în noi. Dar știți câte vieți aveți? 3. Și tu, Uve, 3 vieți de fiecare în acest moment, 3 vieți, cu câte 3 vieți, iar tura următoare, numărul 2, cine a fost numărul 2 la prima extragere, se odihnește și luptă ceilalți 4. Și tot așa, până terminăm cele 5 numere. Baftă, inspirație, cilindrii n-au ce să caute acolo, știți asta. Baftă! Manșa a doua a jocului de recompensă, 5 concurenți calificați, 2 dintre ei sunt pe traseu, Lea și Biță. Atenție! Pregătiți-vă! În pregătire, în salt și iată-i pe cei 2 în acest moment în evoluție. 2 elemente care pun probleme mai mari, acest element al parâmei, al unei punți, este o frânghie lată de vapor. Trece Biță în fața Leei. Amândoi s-au calificat. Biță a trecut în fața Diandrei. Și Lea, de asemenea, a reușit să se califice în cele din urmă. Iată acum, aruncând cu mâna stângă, Biță aruncă și el. A șters acel cilindru din partea dreaptă, a ratat, iată-o pe Lea, mâna stângă, însă îi se duce mult pe partea stângă. Acum a prins centralul cilindru, el la sol. Și respiră înainte. Uite, mai era unul, mai avem. Pregătiți acum pentru noi aruncări. Aruncă Biță, aruncă pe direcția cilindrului de 2 ori, însă acela din dreapta, iată, de 3 ori, s-a lovit postamentul cilindrului și acum pe lângă el. Acum îl prinde. A persistat la acest anume cilindru din partea sa dreaptă Biță și l-a pus la sol. Câte unul de fiecare. Un cilindru la sol, acum e al doilea la Biță. Trece, se mută către partea sa stângă, către Lea, al treilea la Biță la sol. Lea s-a blocat acolo, iată, al 4-lea la sol, practic. Cu alte 4 lovituri după ce a insistat un pic Biță. Are numărul de vieți intact, 3 vieți Biță, 2 vieți Lea. În această etapă intrăm în sistemul de luptă cu vieți. De câte ori m-am dus? Cât am dat? De 2 ori. Tocmai am ieșit de pe traseu, am mai luat un punct, mi-am mai salvat o viață, mi-am îmbunătățit un pic performanța, am dat greu la început primul totem, dar după aia, după ce mi-am dat drumul la brațe ca Doroftei, am dat 4 consecutive, așa sunt eu, sunt un pic mai diesel, pornesc mai greu, dar și când pornesc, ține-te! Hai
Aerul tropical, atmosferă incendiară. Spectacol! Spectacol, tată! Salt înainte, tumbă spectaculoasă la UVE. Deplasarea către cei 5 cilindri. Aruncă înalt și iată, prinde acolo Adina încă un cilindru. Haide, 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 haide! Mai vreau să câștig, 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 mai vreau să câștig. Eu te-aș alege dacă aș câștiga Ce? dintre ei 3. Pe bune? Ce drăguț! Nu mă așteptam. Credeam că o să alegi pe cineva de la Dragoni. Doar Eu că... n-am de astea. Eu n-am de astea, dar știu ce zic, ți-am zis, față de Diana, am contra. Și știu de ce. Se dă cu fiecare, e best friend și după aia poți să-l împuște. Se schimbă de la ca șusetele. Da, eu n-am zis nimica. Dar vreau să te mai ascult. Dar eu nu o să spun nimic. Nu. Că nu. Nu-mi stă în fire, Deci nu sunt genul. numai contra ea îs dintre toți. Aerul tropical, atmosferă incendiară, Adina și Inașan. O nouă luptă pe traseu. Atenție, ladies! Pregătiți-vă! Deplasarea către cei 5 cilindri. Sunt acolo în acest moment pentru a fi doborâți cu dibăcie, cu acuratețea aruncărilor. Până acolo, iată, s-au dezechilibrat un pic fetele și Adina și Ina, însă etapa în acest moment este mai puțin importantă, este foarte important să ajungi și să fii acolo pe acea aruncare. Haide, haide, haide! Să reușești să arunci cum trebuie, să fii stăpânul jocului tău. Acesta este Survivor. Aruncă Ina, iată, o prima aruncare puternică, însă dezechilibrată către partea ei stângă, la fel și la Adina. Aruncă foarte bine, însă pe înalt n-ajunge la stâlp. Bine data trecută, așa, exact. Își reglează tirul ambele fete în acest moment. Du-te întâi la ultimul, iar pe ultimul ăla din capă, de la Adina perete, de la și perete. Ina. Ai unul tocmai la Ina perete. a trecut în fața lui Raul. Adună-le toate! O aruncare bună, însă nu pe înălțime, revine și Adina. Acum un cilindru la sol de la Ina. Aruncarea din oală cu brațele desfăcute și funcționează la Inașan. Priviți cum învață din fiecare eroare. Trial and error se numește tehnologie ce face câteodată Inașan. Mai vedem și la Vasile acest lucru și iată, cu îndrumările Diandrei, Adina reușește să pună și ea la sol un cilindru. Mai are în acest moment 4, Inașan mai are 3. Mai sus. În această rundă, Uve nu a jucat, el este calificat, nu a jucat, am văzut mai devreme. Fetele care luptă în acest moment au câte 3 vieți, Adina și Ina. Aruncă înalt și iată, prinde acolo Adina încă un cilindru. A ajuns și ea la 3 cilindri, Așa, Adina. calibrează. Aruncări ale Inei Șan peste linia cilindrilor. Aruncă puternic, înseamnă, pentru că sunt acolo circa 3 metri. Adina, de asemenea, încearcă să prindă direct acel cilindru. Cât de bine se apropie de el. Vom vedea cu o nouă aruncare. A trecut razant pe lângă el. A schimbat unghiul de atac. Adina la cilindru din partea ei dreaptă. Aruncă și Ina pe înalt. Desface brațele pe aruncarea, iată, către înapoi și prinde acel cilindru. A căzut chiar lângă Adina. Acolo mai are 2. Ina. Ia-le pe toate, 3 cilindri. repede, repede. În acest moment la Adina. Du-te pe direcție cu ele mai aproape, nu te duci diagonal. Iată, Biță îi spune pe axa aruncării lui Ina, într-adevăr, e foarte important. Cu ambele mâini, spune și Diandra, și a prins, iată, în acest moment și Adina. Un nou cilindru, încă un cilindru, mai are unul la Adina. În timp ce Ina a ratat acolo, la următorul, s-au mobilizat concurenții câțiva, sunt, vedeți acolo, Biță și Ionela pentru Inașan, în timp ce Diana pentru Adina, care, iată, își păstrează numărul de vieți intact. 3 vieți Adina, 2 vieți Inașan. Lasă-le acolo. Din prima rundă avem Biță, 3 vieți, Lea, 2 vieți. Bravo. Bravo! Mulțumesc! Yes! Vă auzeași pe voi! Bravo, bravo! Vreți să vă zic de ce mi-am revenit? Pentru că nu am renunțat niciodată. Niciodată nu o să renunț la visul meu și acela de a ajunge cât mai departe, mai exact în marea finală la Survivor. Cred în visul meu și sunt atât de tare pe psihic încât voi reuși. O nouă manșă
Joacă 4, intră Uve, se odihnește Ina, Biță, Lea, Adina. Căldură mare, Monșer, însă trebuie să o facem, da? 1 cu 1, 2 cu 2, aceeași poveste. Rescriem pe Caragiale în Caraibe. Ia să vedem. Cine are cifra 1 în mână? Biță și Adina. Lea și Uve. Mergem mai departe că manșele se succed, căldura e aceeași, concurenții sunt Survivor. Haide, baftă! Este prima oară când mă duelez cu Uve, prima dată când mă duelez cu Uve 1 la 1, dar Lea este plină de surprize și Lea astăzi va face o nebunie. Un nou duel inedit, Lea și Uve se întâlnesc, intră pe traseu. Pregătiți, dragilor, pentru o nouă luptă. Atenție! Salt înainte, ca să vă închipuiți cei de acasă. Este o căldură care radiază de la această oră încolo din nisip. Salt înainte la Uve spectaculos pe această parâmă. Mai atentă Lea acolo, pentru că până la urmă cei 5 cilindri așteaptă să fie doborâți. A prins un ochi acolo al plasei. Lea și forțează și această căldură de care vă spuneam funcționează ca o pernă magnetică. Îi împinge pe concurenți către partea de finish. Aruncă Uve către cilindru din partea stângă a lui și iată l-a doborât acum. Are 2 cilindri la sol, 3 la sol la Uve. Lea l-a pus pe al ei primul în acest moment, chiar era pe poziția a doilea. Lează-te! Merge bine în acest moment, a dat tare Uve acolo, către partea lui dreaptă. Mai multe Uve. Și acum, 2 cilindri pe poziție de doborât la Uve, 3 cilindri pe poziție de doborât la Lea. Aruncă pe înalt, iată, acolo, Lea. A lovit stâlpul, însă nu s-a clintit în acest moment. Acum s-a dus întâi la Uve și apoi la Lea. Un cilindru și n-a mai avut timp Lea să revină. Începuse să prindă ritmul. Uve, 3 vieți, o viață Lea. Bine, Lea. Da? Bravo. Ce-ai ținut? Nu știu, am dezechilibrat. Dragilor, iată-ne în manșa a doua. După un prim tur liber, am intrat pe traseu, ne-am adjudicat primul punct, am mai tăiat o viață de la Lea. Urmează mai departe auspiciile. Să vedem ce se întâmplă până la capăt. Baftă tuturor! Ina mi-a spus niște chestii pe care eu le simt adevărate. Ce ți-a zis? A zis, ce ți-a zis? Ina despre tine, pe care le simt adevărate, deci pe bune. Acum nu știu. Cum ar fi? Că la fiecare consiliu, când o întreba Ina cu cine votezi, ei spunea pe cineva și vota pe cineva, doar ca să se scoată ea. Și stai că mai sunt faze. Când erau pe dragul în partea cealaltă, Ina voia să vorbească cu ea, că a zis că ea se simțea singură. Și nu făcea asta, a zis că doar să dădea bine pe lângă băieți. Asta este, o să rămânem noi 4, că la... Dar eu eram, bă, de ce eram? Și Lea au zis că și ea iese din orice strategie. Da, eram sigur. Că ea nu a votat și a simțit că cumva s-a dus cu... În fine. Păi și pe cine ar fi vrut să voteze Lea? Pe Uve, cred. Sper Uve sau pe Ionela. Bă, dacă am zis că facem o strategie, rămânem până la final. Ce facem? Acum, dacă nici săptămâna asta nu joacă clar, ea o să fie la vot. Ina, da. Ina nu prea are așa... La mine nici nu mi se pare o persoană mincinoasă, Ina. Nu e. Nu e. Deci e orice, dar nu un mincinos. Ce mi-a spus până acum, nu am mințit. Până acum. Ea e așa. Da, cum bate vântul. Dar ea și-ar dori să intre cu noi, doar că simte că nu-i primită. Și nu Da? stă așa că parcă așa simte. Da, și eu nu-i spun nimic. Și ieri a zis că ea n-ar fi votat-o pe Ionela. A zis că ar fi votat-o de 1000 de ori mai mult pe Ana decât pe Ionela. Și așa a și făcut-o. A zis că ea, dacă punem balanță, Diana merită să iasă încă de la Dragon. Ok. Eu am crezut-o pe Ina. Acum mergem așa cum o fi. Dar nu pot să cred ce ți-a zis Diana. Și fix acum ți-am zis ție, bă, eu să știi că n-am cred. Încă am 3 vieți, intru din nou pe traseu. Sunt foarte convins că după traseul ăsta o să am tot 3 vieți. Așa că hai mai repede cu spa-ul ăla. Și mi-e și foame. Biță și Adina pregătiți să intre cu câte 3 vieți, numărul integral de vieți la purtător.
Atenție! E a treia oară când intră pe traseu. În acest moment, cei doi luptă. Manșa a doua este manșa în care Ina Șan stă. A trecut Biță de Diandra. Acum luptă cu Adina. A avut de luptat Haide. și cu Lea. Un pic de Lea, viteză o aici. viață. Viteză. În acest moment, Viteză. Jos. Adina și Biță cu câte 3 vieți. Bravo, Uve, 3 vieți. Vedem cum se desfășoară acest final. Diandra s-a ridicat și tot cu susținere pentru Adina. Aruncă direct acolo Biță. A prins, iată, 2 aruncări, 2 cilindri, 3 aruncări, 3 cilindri, în timp ce Adina a ratat. De câteva ori va prinde și ea. A fost aproape. A și ratat Biță în acest moment. Respiră. N-a mai ieșit acea aruncare un pic dacă schimbi unghiul de atac. Poziția corporală, practic, Calm. se produce o ratare, practic ratezi în acel moment. Rovește Biță un nou totem cu 5 totemuri, număr integral pe care le avea de doborât Adina. Biță clarifică situația, 3 vieți Biță, 2 vieți Adina, o viață Lea, 3 vieți Uve. 1 și bravo 2. Degeaba m-am mișcat eu ca un copil nebun pe traseu, că Biță m-a întrecut, a dat una după alta și nici n-am mai avut timp să respir. Am murit de oboseală, însă lupt în continuare. Ce să facem? Ăsta e jocul. Deci mă uitam și mă gândeam, le dai pe toate din primele cercuri, așa una după alta? Adică, really? Acum, practic, trebuie să intre Ina cu cineva, nu? Deci dacă nu rup, până la sfârșitul traseului, dacă nu rup un lemn de ăsta, n-am făcut nimic. Iată, ne ajungi încă o manșă și se pare că sorții de data aceasta ne-au adus față în față pentru o revanșă cu Lea. Să vedem despre ce e vorba. Un nou duel, rematch, Uve Lea. De această dată Uve și-a conservat numărul de vieți 3. Lea are o singură viață, dar ce viață! Și o va pune la bătaie chiar acum în această manșă. Atenție, pregătiți-vă! Iată, pe o întețire a vântului și curentului marin din acest mic golf al Mării Caraibilor în care ne desfășurăm lupta, din nou salt înainte, o tumbă a făcut acolo Uve, atentă, Lea s-a dezechilibrat, însă stânga-dreapta sunt plase în forma literei V, ajunge în urma lui Uve, însă motivația este aceeași, poate să doboare Lea, a văzut cum Uve este cel care culege inel și aruncă sub linia cilindrului, însă cu a doua îl prinde, aruncă cu 2 mâini. Lea a schimbat aruncarea, aruncă puternic și țintit. Din a treia a reușit să pună și Lea un cilindru la pământ. Lea cilindru la pământ, din nou mai are 3, l-a ajuns pe Uve. Deja their game, cum se spune, sunt joc amândoi. În acest moment aruncă puternic Uve către partea dreaptă, aruncare de tip frisbee și prinde. Iată, un nou cilindru. Un nou cilindru la sol, al 4-lea la Uve și ratează un nou cilindru la Lea, la sol, mai are 2 Lea și dacă va face aruncările așa cum a făcut-o și ratează, Uve are o șansă, vom vedea, nu se pune problema, Uve o elimină pe Lea în acest moment, Lea a luptat acolo din răsputeri pe această căldură tropicală, Lea este scoasă din joc în acest moment, jocul de recompensă de Uve, Uve 3 vieți. Am intrat pe traseu de 3 ori cu 2 adversari foarte buni, însă nici eu n-am fost mai prejos. Asta este, mergem înainte. Lea, am făcut o glumă, dar sper că nu te sparte. Ai auzit-o? Nu am auzit. Cum să o aud? Ți-am zis, fetele, adună-te. Și am zis, vezi că ți-a rămas un picior. Ei, și eu ai fi râs. E de la soare. Ce bine era. Adina și Ina pregătite pentru un rematch în acest moment. Câte 2 vieți în ecuația de luptă a zilei. Atenție! Pe maximă energie, ambele fete, rematch. A trecut Adina, i-a smuls o viață Inei mai devreme, între timp a pierdut și ea o viață. Și acum, la egalitate, Ina Șan și Adina trec pe această punte de parâmă, frânghie de navă, lată
cât un antebraț de bărbat și au trecut acolo fetele. Întâi Adina, apoi Ina, duel la feminin și vom vedea aruncări. N-au ieșit foarte bine aruncările Inei mai devreme, vom vedea. Însă prima dată s-a calificat, a trecut de la unghi, iată pe Adina din prima lovitură și a prins un cilindru și a fost aproape cu a doua lovitură. Din nou, iată, cu îndrumările lui Vasile, era aproape. Adina a dat Ina un cilindru, iată pe Adina ce înalt a aruncat acolo, părea imprecis, însă curba acelui Inel a fost foarte bună, iată și pe Ina, aruncă foarte bine fetele de această dată, acest rematch. Ina, mai ai Nu unul este acolo în eliminatoriu, dreapta. nu are caracter eliminatoriu în acest moment pentru niciuna dintre ele, câte 2 vieți de fiecare, iată a șters pe suprafața de sus a cilindrului Adina și doboară pe celălalt din partea stângă. Mai are 2 Adina, 3 Ina în acest moment, 3 cilindri, 4 în acest moment Adina. S-a specializat Adina acolo să arunce ascendent. Iată și pe Ina, n-aruncă rău deloc, pentru că dacă strânge, iată, central, direct pe acel cilindru s-a dus la Ina. Mai are un cilindru Adina și îl pune la sol, revenise, era Ina investită în acest punct, dar din nou Adina trece de Ina, o viață Ina, 2 vieți Adina. Mai am o viață lungă și frumoasă, sper. O viață avem toți. Iată, ne ajung și în partea de mijloc a acestui duel. Se pare că de data asta mă întâlnesc cu Bița. Să vedem despre ce este vorba. Să vedem cine vorbește pentru mine. Duel masculin, Uve, Dai și Biță. Se spune că odată dragoni, întotdeauna dragoni. Acum sunt lupi și vor lupta cu câte 3 vieți. Numărul integral de vieți de fiecare. Atenție! Un duel al băieților camarazi, cum se numesc ei. Sunt atenți unul la celălalt, se susțin, însă acum unul va smulge o viață celuilalt. S-a plecat către în față, Uve acolo, însă a revenit imediat, aruncă foarte bine amândoi. Au luptat până acum, de câteva ori au luptat cu fete care aruncă și ele foarte bine, și Lea și Adina, însă acum, iată, Lea este eliminată din această a doua manșă de Uve și vor arunca pentru a dobărâ acei cilindri. Un cilindru galben la sol doborât de Biță, unul verde doborât de Uve și au ratat. Au pus întâi Uve, apoi Biță, apoi, iată, întâi Uve. Au rămas 3 la Biță, 2 la Uve de doborât și vin băieții în forță, iată-l pe Vasile, încurajându-i pe amândoi în egală măsură. 2 cilindri la rând, i-a luat Biță, să vedem dacă apucă Uve și în mâna lui Uve este, iată, în sistem de frisbee, această aruncare. Au făcut finală de colan, cei 2 a ratat Uve. Iată-l pe Bița, a avut în acest moment Cum să bată vântul atunci, bă, mă lași? A bătut chiar atunci vântul, într-adevăr. a făcut așa. Spune și Uve, asta e, Cum asta să e. bată vântul așa? 3 vieți, Biță, 2 vieți, Uve. Bă, ești nebun, o palmă l-a mutat. Băi, o palmă. Ești nebun, așa au făcut. Ce mai alegi, bă, Bă, pe tu traseu? să bați așa. Am mai scăpat nu cu o viață, ci cu 3 vieți încă o dată de pe traseu. I-am luat un punct lui Uve, cel mai greu punct de până acum. Dar am un sentiment că o să iau mai multe puncte, că mergem la spa, mâncăm pui cu salată și cred că o să mănânc și castraveția pe care o să mi pună pe oi. Când se apropie cu castraveția o să fiu... Am zis să văd cum e dacă merg pe ea, dar mi cam... De-aia am zis de la început, nu riscă, acum pot să fac rude, că să văd cum mai merg. Băi, dar fain rău, meci, foarte fain. Am dat din câte? Din 11? Că am dat de 2 ori cu toate. Și am trecut te da mai bine. Am dat din 8, acum am dat din 11. Am dat în aia, frate, de 2 ori Am văzut. și n-a căzut. Și n-a căzut. La Uve ultima, știi cum s-a dus, mă, uite așa. S-a dus drept și pe aia jos. Da. Vântul, cred că s-a, nu știu. Puterea minții, frate, crezi că... Adevărat, adevărat. Mi-e tare dor mi-era să intru de atâtea ori pe traseu și sper să o țin tot așa și să mai intru, mă simt foarte bine. 2 fete, Ina Șan și Adina, au intrat în Survivor România 2025 ca zeițe. Acum sunt lupi și dau a 3-a oară bătălie astăzi. Pregătite, fetele? Atenție!
treia oară, să vedem ce dezodământ poate să aibă această a treia întâlnire. Adina a reușit să smulgă 2 vieți Inei. O altă viață i-a fost smulsă și ei, Adinei de Biță. Viață în economia de luptă a zilei, joc pentru recompensă. Forțează Ina, forțează Adina, slalom și acum se apropie de proba de final, ați văzut? Mai devreme, întâlnirea dintre cele două s-a soldat cu victoria Adinei, însă au aruncat foarte bine fetele. Iată pe Adina, cilindru la sol, din prima aruncare s-a specializat pe această prima aruncare, a ratat Adina. Acum trimite și Ina la sol un cilindru, în timp ce Adina l-a trimis pe al doilea al ei și iată ce bine pe al treilea. Cu traiectorie înaltă se vedea la Adina că se duce și l-a pus la sol. S-a dus bine și la Ina, cu încurajări, Vasile, fair play, cu încurajări și pentru cele două fete în această căldură. Foarte rar am mai întâlnit această căldură în Caraibe. Ai văzut? Încă un cilindru la sol la Adina, mai are 4 Ina, iată 3 în acest moment și are în continuare un inel pe care iată îl folosește judicios. 2 cilindri la Ina. Haide, du-te, ia-le repede, Adina pe presiune, câteodată nu merge, dar acum merge. Adina, 2 vieți. Ina Șan este și ea eliminată, asemenea Lei mai devreme. Rămân în cursă Uve, Biță și Adina. Bravo, Pișpiricu, ai mâncat toate viețile. Mi-am arătat, v-am arătat, Adina a câștigat. Adina, mai ai 2 vieți? Da. Era 1, 2, 3 și... Păi să le păstrezi. Și la duel când au fost 3. Cu grijă, cu atenție și cu băgare de seamă. Da, e bine că eu mai rămâneam cu una singură. Intru din nou pe traseu cu fratele Uve. Am 3 vieți, are 2 vieți. Evident că sper ca rezultatul să fie Biță 3 vieți, Uve o viață. Hai să vedem. Rematch pe buzele tuturor. Să fie Biță, să fie Uve. Doar băieții au răspunsul. 3 vieți are Biță, 2 vieți are Uve. Domnilor, pregătiți. Și salt înainte pe acest element de care spuneam că se găsește în toate școlile de pregătire a viitorilor navigatori. Salt înainte, tumbă spectaculoasă la Uve. Mai atent, cumpănit Biță. Știe că aruncările vor fi la final definitorii din poanie. Iată vântul s-a întețit. Haideți, mă, hai! Să vedem dacă lucrează pentru sau împotriva lor. Ajunge primul Uve. Astăzi nu mâncați orez. Antrenor pe margine acolo este Vasile și iată o prima aruncare de succes la ambii băieți cu cât un cilindru la sol. Mamă, ce faceți? Au fost din prima, s-au ratat la următoarele. Dacă se instalează pe fondul acestei călduri tropicale o acalmie musculară, dacă nu ai claritate în momentul acela la țintă, e foarte grav. Iată, au pus amândoi noi cilindri la sol, întâi Uve și apoi Biță, acum Biță cu unul în plus. Să vedem dacă l-ajunge. Uve acolo a dat puternic, a dat folosindu-și corpul foarte bine, însă iată, Biță trece înaintea lui Uve, ce ar fi mers acum, însă pe presiune, o viață, Uve, 3 vieți, numărul integral la Biță. Eu m-am plictisit și de-aia. Te cred, dar e annoying. Mă întrec și mă duelez acum pe final de probă cu frățiorul Brei, cu frățiorul Biță. Mi-a luat o viață, mi-a mai luat o viață, dar a mai rămas cu o viață. El are 3. Ne vom lupta până la capăt să vedem ce se întâmplă. Fii campion! Biță și Adina în acest moment 3 vieți, numărul integral de vieți la Biță, 2 vieți la Adina. Luptă, au mai rămas ei 2 și Uve. Atenție, pregătiți! Și iată-i către înainte, salt. Aruncări foarte bune au avut amândoi la partea de final. Căldura însă își spune cuvântul. Din ce în ce mai cald, iar acum valuri de căldură vin din sol, așa cum spuneam mai devreme, iată slalom. Aleargă umăr la umăr pe acea bucată. Ia uite, S-a specializat pe alergări și pe schimbări de direcție, pe genuflexiuni, pe deabușilea și Biță. Adina acum va arunca. Iată aruncări înalte ale amândurora și au coborât cilindrii. Întâi Biță, apoi Adina. Biță, cilindru la sol, un al doilea și are nevoie de noi inele. A șters acolo Adina un cilindru, însă
pace cu S-a săclătinată la clătinat și cap paharul de rămâne cu șampanie. inerție pe Clătinat ca un postament. băiat. Cel central este la Adina. Calmă și fericit. Frustrare mare, însă trebuie să arunce. Iată-l pe Biță, mai doboară încă 2, stânga-dreapta. Nu lasă loc de întors Biță acolo. Biță, 3 vieți în continuare. Adina, o viață în urma acestui meci cu Biță. La ring le-ai dat? Aproape. Bravo. A fost cea mai bună Mamă, dar mai rămas să le dau simțeam. reprezentație, mă? 8, am dat de 2 ori din 8. Iată-ne în faza finală, după 2 dueluri cu Biță. M-a scurtat din 2 vieți. Mai am totuși încă o viață, cea de care vorbeam. Și de data asta mă duelez cu nimeni altcineva decât cu mica, dar uriașa Adina. Ea are o viață, eu am o viață, unul va rămâne fără viață și urmează marea finală. Biță cu 3 vieți așteaptă ca unul dintre cei doi, Adina sau Uve, să vină să se înfrunte cu el și răspunsul care este acela îl au cei doi. Uve luptă cu Adina, Adina îi dă replica lui Uve. Pregătiți fiecare cu câte o viață și ce viață. Atenție! Pregătiți! Salt înainte! Pe gong a sărit acolo Uve, a forțat Adina. Înălțimea poate să o ajute acolo, a forțat foarte bine, însă pe de altă parte toți, iată-i cum și-au prins piciorul stâng în ochiurile plasei. Apare oboseala, a 6-a oară pe traseu. În acest moment, cu cât o viață, Uve nu s-a mai întâlnit cu Adina, s-a întâlnit cu Lea și a eliminat-o. S-a întâlnit însă cu Biță de câteva ori, Uve, cu 3 ori și iată, a pierdut din numărul de vieți. Și acum, iată, un cilindru la sol, plasat de Uve, a pus și Adina un cilindru la sol. A ratat la următorul, a ratat și Uve, 2 cilindri la sol și 3 deci de doborât la Uve, 1 la sol și 4 deci de doborât la Adina. Respiră și focusează-te Pe o numai de căldură ala. absolut apăsătoare își desfășoară proba de final și o singură viață în sistemul de luptă al zilei. I-a șters razant Adina un cilindru și l-a pus abia acum la sol, în timp ce Uve l-a pus pe al 3-lea și acum pe al 4-lea mai are 1 Uve, să vedem. L-a pus Adina, iată pe cel din partea ei stângă și are încă un cilindru la un cilindru, o viață de fiecare și un cilindru. O ratare pe respirație și care nu se produce, nu mai apucă să dea Adina. Iată, Uve, o viață. Ar fi dat în acest moment. Ce buni sunt concurenții în această etapă, ce bine joacă. Avem finala Uve Biță. Am auzit aici, mi-a suflat în ceafă, ai venit după mine. Ba, mi-am intrat piciorul în gaură. Iată, ne ajung și aici, punctul culminant. Oare să fie punctul culminant? Biță mai are 3 vieți, eu mai am o viață pe care scurtează de un cap sau de viață. Și-au croit drum din greu în această căldură formidabilă. Biță și Uve Dai către recompensa zilei. Iată-i acum, din nou finaliști pe o aruncare cu cercuri. Domnilor, pregătiți-vă! Atenție! Și iată-i în alergare 3 vieți, numărul integral conservat în 5 dueluri de Biță. Le-a știrbit acolo Uve din duelurile cu Biță, dar tot el a eliminat 2 din cele 3 fete ajunse în această a doua manșă, anume pe Lea și apoi pe Adina. Adina a eliminat-o și pe Inașan. Iată-i pe băieți acum. Dacă reușește din nou Biță să tranșeze în favoarea sa acest duel, aici se încheie jocul. Dacă însă Uve conservă viața pe care o are, iată cu câte 2 totemuri la sol. Bravo, Un cilindru mai în față la doborât este Biță în acest moment, deci are 3 doborâți și 2 pe poziție și are nevoie de inele. L-a lovit pe următorul, vine Uve, va aruncă și Biță și în acest moment Biță, 6 dueluri, numărul integral de vieți, Biță 3 vieți, îl învinge pe Uve. A fost acolo tehnico-tactic Vasile cu încurajări pentru ambii băieți. Biță câștigă ziua. Bravo, frate. Felicitări. Din cât ai dat? Iară, din 8. Briș. Zei Survivor a fost cu mine la acest traseu. Am reușit să nu pierd nicio viață. Poate păstrez câteva vieți pentru următorul meci. Nu, știu că nu se poate. Mă bucur că am câștigat. Abia aștept să merg la spa, pe chill, pe relax în mijlocul junglei, plus ceva pentru ghiozdan. N-are ce să fie rău. Hai, lupii!
De astea au început, pentru că noi am acceptat să fim niște pioni într-un joc foarte murdar. Știe să se facă prietenă cu cine are nevoie, cumva, exact la momentul ăla, până când are nevoie. Fac niște chestii fără să-mi dau seama. Probabil eu fac chestiile astea involuntar sau fără niciun rău. Sau... De ce râzi, Griță? Așa mi-a venit să râd, Diana. Pentru mine ceva miroase aici la Diana, nu știu. Nu, e clar că nu te poți baza pe ea 100%. Și am ajuns la finalul de joc. E un decor aici de carte poștală, tropical, caraibian, frumos, însă astăzi s-a luptat, s-a dat bătălie mare și din nou a câștigat cel care poate ar trebui să-și denumească un album Biță 3 vieți. Biță câștigă ziua, îl felicităm și pe el și pe toți cei care ați luptat, fie și o rundă în această căldură, însă Biță. Un meci care, pe margine, a dat prilejul celor care au rămas să discute despre strategii. Și chiar niște discuții foarte interesante, pentru că la un moment dat tensiunea meciului era echilibrată de intensitatea, să spun așa, a discuțiilor. Chiar și la start au avut loc discuții între Adina și Ina. Fetele, ce vă spuneați acolo despre Diana? Despre mine? Ce? Ina, încep tu sau încep eu? Zic că Ina n-a înțeles oricum. Eu am zis că eu nu am părți, că nu sunt cu Dragon sau așa, că, sau cu ceilalți sau cu nu știu ce. Că au zis că se aștepta eu să țin așa. Am zis că doar cu Diana am avut ceva contra, cu o altercație. În rest, n-am contra nimănui. Asta era chestia. Iar eu am spus că o să iau în vedere sfaturile Inei și că o să fiu ca un observator față de ce mi-a spus despre Diana. Așa că rămâne de văzut. Ina, ai văzut-o pe Diana că e o luptătoare redutabilă, însă ce părere ai despre ea în momentul ăsta, la finalul acestui joc? Am părerea că ea, ca și cum e foarte drăguță și prietenoasă cu anumite persoane, după care, pac, se schimbă când nu te aștepți și devine ori cu altcineva prietenă și urmărește foarte bine interesul propriu și știe să se facă prietenă cu cine are nevoie, cumva, exact la momentul ăla, până când are nevoie. Și după aceea să meargă în altă parte și să lucreze, ori, nu știu, I don't know, să voteze contra persoanei, nu știu, efectiv nu pot să am încredere, atâta. Sau să fie astăzi prietene, mâine să vorbească urât, I don't know. Diana, Atât. ce părere ai? Da, ce pot să zic? Fiecare vede diferit situația, nu pot să influențez cu nimic părerea Inei, este strict părerea ei. Poate ea vede diferit chestiile, eu le văd diferit. Dar chiar mă bucur că mi se spun chestiile astea pe față și probabil o să țin cont și eu de treaba asta, să văd, poate oamenii văd altceva. Și atunci să te schimbi în consecință. Da, sau... pentru că probabil eu fac chestiile astea involuntar sau fără niciun rău. Sau... De ce râzi, Biță? Așa mi-a venit să râd, Diana. Ok. Dar nu am fost genul de om care să facă un rău voit. Da. Fiecare vede situația în felul lui și atâta tot. Ai ridicat mâna, Adina? Până acum pe mine Diana nu m-a deranjat, însă mi-a spus că avea o cu totul altă opinie când era în tribul dragonilor vis-a-vis de mine. Adică mi-a spus că m-a subestimat și că și-a schimbat total părerea după ce ne-am unificat. Și eu am crezut-o, adică vreau să o cred în continuare și vreau să mă bucur de această părere. Mulțumesc frumos! Și, cum am spus, rămâne de văzut. Adică... Și mai devreme i-ai smuls un punct. A fost importantă bătălia aia. Da. Biță, fetele sunt puternice, sunt asumate. Ce părere ai tu despre relația fetelor cu Diana? Cred că fetele sunt mature, majore, poate să-și facă fiecare singură părerea. Nu sunt aici să le dau eu sfaturi ce să creadă despre Diana. Când a venit vorba despre Diana, mi-am exprimat părerea foarte clar și foarte pe față. Mai degrabă fiecare judecă cu propriul instrument din dotare, con la cabeza, cum se spune aici în dominicană. Hai să ne jucăm, hai să ne simțim bine aici cât am mai rămas din Survivor. Să se facă voia universului, zeilor, Survivor, fiecare cum vrea să le zică. Eu abia aștept să merg la spa
și să mănânc puiul ăla cu salată, că numai la asta mă gândesc de când am intrat pe traseu. Cam Așa, atâta, capitale. până la pui. Uve, și tu urmăreai duelul dintre Diana și Adina și e un revelator foarte important, nu doar la tine. În momentul în care simțiți punctul, vedeți pe ceilalți că joacă, se văd anumite afinități sau nu. Uve, cum vedeai tu duelul? Cum o vezi pe Diana în momentul ăsta? Eu văd bine încă. S-ar putea când mă întorc acasă să trebuiască să-mi fac ochelari. Am înțeles când joacă feste vederea dimineața când mă apuc la citit. Dar văd încă foarte bine. Părerile mele, cum zicea și Biț, deocamdată sunt afișate deja. Am spus ce am avut de spus. N-am vorbit foarte mult la capitolul acesta. Sunt foarte montat și setat pe a performa pe traseu, pentru a fi cât se poate de bun. Astăzi mi-a dat senzația că deja încep să devin cochet, adică eu ca fost sportiv de performanță mai am tendința, cum zicea o colegă aici, Lea, și a fost sportivă, bă, tu te cerți câteodată? Bă, zic, da, mai am, dar blaua aia de mă mai cer câteodată și nu e bine, trebuie să fiu prieten cu mine. Am făcut-o și astăzi ușor și la un moment dat mi-am dat seama că probabil sunt cochet. De ce? Eu pe mine, da, eu pe propria persoană sunt cochet. De ce? Păi se pare că nu neapărat câștig, dar cochetez cu finalele. Și zic, poate fi cochet atunci, ce să zic? Da, finalul dintre Adina și Diana, mă uitam atent și era Adina, părea că trece în față și tu îți doreai să treacă Adina. Eu ziceam la un moment dat, într-adevăr, la modul în care lansa Adina, mi-aduc aminte acum că ai marcat momentul, capitane, la un moment dat, la modul în care lansa Adina discurile, am zis, bă, zic, să reușească Adina, zic, ești nebun la caz, fii atent, zic, bravo, fată, trebuie să meargă, ia să văd un show. Mie îmi place întotdeauna un show și un spectacol frumos, cred că deja e un lucru foarte clar și știut până aici, până în acest punct, și de ce să nu recunoaștem, este tendința de a ține cu underdog-ul, probabil cu cel care vine din urmă. Într-adevăr, dacă, de exemplu, ar fi fost eventual invers, să zic că Adina ar fi fost tot în față, pac, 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 și Diana să aibă o revenire spectaculoasă, fulminantă, să zic, wow, uite ce frumos. Cred că este farmecul acelor lumini care vin rapid și se sting asemenea unei comete. Asta? Pentru că vrei să o vezi pe Diana pierzând acolo. Nu, greșit, capitane, este o eroare de percepție. Eu vreau să văd pe Adina câștigând și vreau să văd un show spectaculos scos de cineva, pentru că ea venea din urmă. La urma urmei v-am spus că eu țin tot timpul cu show-ul. Atâta timp cât cineva putea să facă un show, m-a lepit de cineva care mi-a băgat ceva la inimioară. Bă, uite că mă străduiesc și vin din urmă. Îmi părea că se străduiește, că urlă ce o dorință nea. Eu am crezut că vrei să vezi disperarea pe chipul Dianei. La Diana? Am menționat într-adevăr faptul că dacă cumva Diana chiar ar pierde, s-ar putea să o tensioneze într-adevăr și asta ar putea să o pună într-o ipostază în care să baleze cumva în fluctuațiile pe care le are ea în parteneriatele care și le făcuse până acum. Dar din moment ce zice că are deja de făcut o recenzie cu propria persoană, s-ar putea să apară schimbări. Eu sunt curios, abia aștept. Adina a trecut de câteva manșe până acum, adică era și ea redutabilă. Adina? Vreau să-i mulțumesc lui Uve pentru ce a spus despre mine și vreau să declar că de acum înainte o să fiți surprinși de mine în această deja emisiune. La fiecare bătălie tu treci de o manșă mai încolo. Mi-a suflat în ureche, efectiv, la propriu, la una dintre probe, după ce că m-am dus cum m-am dus lansat, când ajung în capăt, când să ies de la tărâș la ultimul tărâș, înainte de finalizare, aud undeva într-o laterală și am apucat să fac un pic dreapta sau stânga și pe vederea mea periferică, Adina, zic, bă, șoricelul a venit după mine, m-a prins. Să fie încetare. Până și atunci mi-a plăcut. Fii atent. În apărarea lui Juve, vreau să fac o paranteză, am fost împreună și am încercat așa să le dăm sfaturi de îmbunătățit tehnici la fete. Adevărat. Nu țineam neapărat cu cineva, dar exact cum a zis și Juve, oricui îi place să vadă o competiție marfă, un show ca lumea și am încercat așa, indiferent de ce am fost înainte ca echipă, să îmbunătățim tehnica, exact cum făceam înainte la Dragon, cu sfaturi, cu strategii. Am venit și, cred, și la Adina, și la Lea, și la Ina, adică n-am ținut cont în niciun fel de fostele culori. De foste culori. Diana, tu pe disperare scoți din tine fie pe foarte pozitiv, fie te blochezi. Cum e în momentul ăsta? În momentul de față realizez că aparent în ochii lumii nu sunt un om bun. Nu ești bună? Da, este vorba despre omenie. Am susținut ca o să vină în această competiție și o să rămân om. Dar aparent acțiunile mele involuntare sau
pentru că altfel nu am cum să-mi explic, m-au făcut să par un om rău în fața... Nu rău, fii atentă, poate mai antipatizată, gândește-te. Dar un om, nu știu, fals, cu două fețe, care nu inspiră încredere. Și Diana, ești așa? Le spunem aici tuturor, ești? Eu nu vreau să cred că eu sunt așa. Eu chiar nu vreau și... Nu știu, nu am vrut nimănui rău niciodată, un rău să mă bucur de el. Tot timpul am empatizat și cu persoanele care plecau. Tot timpul am empatizat cu fiecare care a fost accidentat sau cine a pierdut. Tot timpul mi-a plăcut să încurajez și adversarii când plângeau sau pierdeau puncte. Însă, aparent, sincer, acum mă blochez pentru că nu m-am așteptat să fiu așa în fața. E un val de neîncredere, poate. Nu, și accept ideea. Înseamnă că trebuie să schimb ceva la mine. Dacă... Pardon? De unde a pornit valul ăsta de neîncredere, apropo de valuri care s-au pornit chiar acum? Învățăm, că trăim. Valuri ale mării. Păi, dacă în timpul probelor, de fapt, lumea discută dacă inspir încredere, nu inspir, adică... Este ceva mai important decât acest traseu sau nu știu, zilele astea probabil lumea în continuu discuta dacă să aibă încredere în mine sau să nu aibă încredere în mine. Eu tot timpul am susținut că eu sunt o persoană care susține lumea din jur. Eu am crezut că sunt o persoană prietenoasă, fără rele intenții, dar aparent nu vreau să mă victimizez acum, dar poate într-adevăr fac eu ceva greșit ce deranjează lumea. Deci probabil este ceva, că nu are cum toată lumea să zică ceva și eu să zic că eu nu sunt așa. Dar sincer pentru mine este... Diana, fii atentă. Deci e un moment foarte bun pentru toți să vă evaluați, pentru că se apropie din ce în ce mai multe jocuri, din ce în ce mai multe nominalizări. Este cineva din trip de care te simți mai apropiată să te poți destăinui? Uite, Raul, de exemplu, îi pare mai mult neutru. Nu, eu simt să vorbesc, am și precizat astăzi pe traseu și de ieri, de fapt, am precizat că aș vrea să discut cu anumite persoane și să spun totul cum este pe față, fără să se interpreteze, fără să se dea cu degetul în mine. Să zic așa cum este, pentru că, într-adevăr, am ceva pe suflet care simt nevoie să spun și de aici, sincer, este deja la latitudinea lor să mă creadă, să nu mă creadă, dar în momentul ăsta, sincer, sunt la pământ. Nu vreau să merg pe capete în această emisiune, n-am nevoie de trofeu. Dacă ies cu trofeu în mână și cu toți oamenii din această emisiune întorși, crezându-mă falsă și cu două fețe. Chiar nu-mi doresc, adică e nu o mă declarație simt... importantă. Rămâne de văzut, Diana, pentru că până la urmă trofeul este la latitudinea voastră a tuturor. Dinamica relațiilor voastre este absolut într-un vortex și vortex va fi ce ne spune Biță, 3 vieți în acest moment. Lupul cu 3 vieți, aici 3 nu e vieți. pisica cu 3 vieți, e lupul cu 3 vieți. Lupule cu 3 vieți. Mai dăm 3 nume să vedem, să le îmbarcăm pe o bărcuță și să meargă la recompensă în acest moment cu tine. Să mă uit așa un pic. Păi așa, te rog, fă un pas în față. Capitan, în primul și în primul rând vreau să-l chem pe lupul meu de bază, Uve, cu care am luptat a doua finală. Mulțumesc pentru votul. Am remarcat cât de mult a tras Adina și faptul că a ajuns cu noi să lupte. Vino lângă noi, Adinuța, Prichindelu, care ne uimește mereu pe toți și a zis că își dorește foarte tare și am vrut să-i fac o surpriză plăcută. Mulțumesc! Și celălalt Prichindel al nostru, Ina, care la fel a ajuns în finală. Am zis așa să fim toți cei care am ajuns în manșa a doua. Că a fost greu. Na, căldură,
Survivor, nedormiți de mâncați, nu le mai reiau, că în curând o să fim mâncați și spaați. Ce bine! Și răcoritor, veți bea și sucul răcoritor. Deci aveți un jungle spa, aveți hrană, pui și salată, aveți și suc răcoritor și ce mai aveți? Mai aveți zilele astea superbe, viața asta pe care o trăim aici la Survivor. Unii mergeți la spa, da, Adina? Vreau să fac și o precizare. Pentru cei cu care împart mâncarea, astăzi se vor bucura de mâncarea mea, bineînțeles, pentru că eu mă voi bucura de puiuțul acela cu salată, da? și de spa. Bun, foarte bine, o precizare importantă, doar tu o faci, văd, e interesant. Atât pentru acum, să mulțumim cerului neverosimil de albastru dominican că a mai trăit o zi aici. Nimeni nu este vinovat, toți înțelegem lecții, mai ales Diana. Vreau să înțelegi asta, e foarte important. Sunt lecții frumoase și sunteți cu toții apți și meritați să fiți aici, da? Întăriți-vă unul pe celălalt cu aceste zeități ale mării. Încheiem pe această notă pozitivă, națiune. Ne revedem mâine la Bătălia Imunității, prima din săptămână. După joc am avut o singură surprindere legat de alegerea lui Biță, pe cine să ia să mănânce la acest reward. Eram convins că o să o ia pe Uve, clar, fratele lui Lup, pe Inașan, și eu am zis că o să o ia și pe Ionela, pentru că a fost cu ei în această alianță. Dar am observat că a luat-o pe Adina. Aici am două semne de întrebare. 1. Mă gândesc să fie cum a spus el la final: domne, noi am ajuns ultimii 4 și am intrat de mai multe ori pe traseu. Dar mai am și un alt scenariu în care eu cred că Biță încearcă să o ia pe Adina de partea lor. După joc, Biță și-a făcut alegerile pentru a merge la spa și mi s-a părut o alegere corectă, deși recunosc că mi-ar fi plăcut și mie să merg și să mă bucur de ziua aceea de spa și de mâncare. Cred că și dacă m-ar fi ales pe mine, aș fi renunțat din bun simț, pentru că am văzut clar că de mult își doreau alte colegi care au și muncit pentru asta, cum ar fi Adina, de exemplu, Ina, Lea, și mie mi s-a părut o decizie corectă. Eu, sincer, voiam să zic legat de recompensa de azi că mai tare m-aș fi supărat dacă era comunicare sau supărat, nu supărat, absolut, restaurant, hotel, ceva. Adică, cred că au câștigat tot cine avea nevoie de ea. Minimino, adică Adina, care ea la licitație nu mai apuca să mănânce nimic. Asta e cumva o compensație pentru ea. Ina, nu știu câtă carne mănâncă, bine. Și legat de Diana, vreau să zic că astăzi a fost o chestie în care, nu știu dacă eram lângă tine sau am auzit pe altcineva, ai zis că tu vrei să discuți niște lucruri cu noi, personal, și că nu vrei să mai faci parte din nicio alianță și din nicio strategie, ca și cum tu te dai un pas în spate și te retragi că te speria ceva sau te speriat de ceva. Nu. Ne-am întors în camp și Diana oricum își dorea încă de la joc să pună cărțile pe masă și să lămurească cu noi niște subiecte care pluteau în aer. Eu asta am înțeles din ce ai zis tu. Sau și că trebuie să ne comunici întrebarea ceva. Ce alianță și ce strategie, că între noi cel puțin nu a fost niciodată vorba să fie careva constrâns cu votul sau cu chestii. De la noi s-a votat cum s-a dorit. Nu, eu am zis... Și la noi nu a fost strategie, ci noi am fost doar o adunătură de oameni care ne protejam comun. reciproc. A fost probabil o lecție de care trebuia să dau. Probabil fac niște chestii fără să-mi dau seama și dacă nu mi se spunea verde în față la ceremonie, probabil nici nu le observam. Bun, să povestesc și eu ce am pe suflet și cu ce am greșit. A fost noaptea după Consiliu în care a fost scosă Ina și trebuia să fiu cu siguranță scoasă eu. Mie acolo mi s-au aprins toate becurile că nu este în regulă tot ce se întâmplă în tabără
Pentru că am fost taxată, pentru că am dat vot nul împotriva Inei și am vot nul împotriva lui Cum adică ai fost Mario. taxată? Am fost taxată că... De către băieți? Da, cu ce Ai votat ocazie? Mario? Da. Că... Stai, când ai dat votul împotriva lui Mario? Că deja, cum mi se pare mie, o coincidență să dai votul exact cu cine votează celelalte fete, ca așa ai Păi făcut numai și cu mine. Iacina, erau Doar două voturi, Mario. Mario. Și n-am vorbit nici măcar cu Ina să o întreb cine. N-au fost mai multe voturi, Mario, doar două. Ah, ok. Vasi, te rog frumos să mă asculti și după îți spui și tu Nu, era punctul doar de o vedere. remarcă dată. Dar remarcele le păstrăm pe mai târziu. Păi poate le uit. Am zis să discut toate chestiile cu lumea pe față, cu toți cei de față și după deja să văd verdictul fiecărui și fiecare să decidă unde s-a greșit, unde nu s-a greșit, vor să continue cu mine pe același drum sau nu. A venit în ziua aia în care trebuia să fiu scoasă la duel. Pe lângă faptul că am simțit foarte bine, Vasi, îmi permit să spun acum? Spune-mă ce vrei. Da. Nu mai mă interesează. Nu, numele tău. Da, spune tu ce vrei, ce ți-am zis, ce am discutat cu tine. Și Vasi a fost foarte drăguț și a venit să-mi spună că în seara asta o să ieși la vot pentru că Uve o ține morțiș să mă scoată pe mine, deși Vasi a încercat să-i zică că nu este ok așa ceva și că fără mine probabil echipa nu o să meargă atât de bine sau nu știu cum ai spus tu. Rămâneam cu Ina și cu Ionela. Da. Care Ionela no care nu offense, putea Ionela. să fie... E mai bună decât voi. Toate astea au început pentru că noi am acceptat să fim niște pioni într-un joc foarte murdar. Într-un joc în care noi de fapt eram niște cărți de schimb, noi eram văzute doar așa ca rezerve, vorbind. Am fost puse să facem anumite chestii în interesul altor persoane. Pentru mine ceva miroase aici la Diana, nu știu, e clar că nu te poți baza pe ea 100%, nu ai cum. În momentul în care are discuții de astea și e când la polul ăsta, când la polul ăsta, deci nu știu. Eu nu mai am încredere în ea și fix cum a zis ea, da, nu este de încredere. Vai, ce minunat! Atâta m-am bucurat de această zi superbă de spa. Bă, niște mâini dumnezeiești, m-am simțit senzațional. De la vârful degetelor până în vârful capului. Când ne întoarcem o să fim așa frumos că nu o să ne recunoască nimeni. Da, o să zică că ce căutăm acolo. Bă, multă muncă astăzi. Vai, miroase, Ia să vedem. Bă, voi simțiți? Simțiți? Miroase Deja a diferit. spa. Uite ce e aici. Vai, ce minunat! Atâta m-am bucurat de această zi superbă de spa. Cred că voi, pentru Lasă toți. masajul că văd mâncare. Deci nu cred. Ce e aici? Pa! Oglindă! Oglindă! De-abia așteptam recompensa aceasta. A fost prima recompensă din toată emisiunea asta. Hai să trecem la lucru. Masa pusă! Doamne! Dar am găsit și o masă. Bă, băiatul, carne de pui, salată și, bineînțeles, cu un fruity fresh cola. La mulți ani să vă fie de Mulțumim, Biță! și felicitări și baftă mare pe mai departe. Mă bucur că suntem aici. Porția mea, doar a mea de salată cu toate celea și meniu vegetarian la care nu mă așteptam să fie. Credeam că doar pui și că iarăși o să mănânc o bucățică mică, restul să le împart. Nu, uite că am primit meniu vegetarian.
Am mâncat ceva extraordinar de bun, adică un pui cumva condimentat cu o baritai salată și salata a mers la fix pentru că în orezul ăla, după cum bine știm, nu sunt prea multe vitamine, sunt mai mult carbohidrați și simțeam așa nevoia de o infuzie de vitamine. Am scăpat de masajul Uve! Cine ar fi crezut vreodată că Uve Dai din Alba Iulia, România, ar fi ajuns la un moment dat sau ar ajunge într-un spa improvizat ad hoc în jungla dominicană? Băi frate, incredibil, incredibil! Mamă, cum o să dormim la noapte și unde să nu mai plec de aici. Bă, niște mâini dumnezeiești, m-am simțit senzațional, de la vârful degetelor până în vârful capului. După masă am intrat la masaj, să le dea Dumnezeu sănătate la cele două tipe care ne-au făcut masaj. Vai de capul meu. În timpul în care am așteptat ca ceilalți să primească masajul, am povestit fain frumos pe canapeluță, am mâncat fel și fel de fructe, ne-am pus mască de față. Le-am mulțumit din tot sufletul, un masaj cu niște percepții extrasenzoriale superbe. N-am avut bani de tipsuri și de bacșiș, după care am trecut la partea cea mai interesantă, împreună cu fratele Uve. Am fost atât de răsfățată, n-am mai făcut un masaj de dinainte să plec din țară și mi-era atât de dor. Ce s-a astea, frate? Ce faci, nu de mâncare, bă? Nici de mâncare? Astea nu sunt de mâncare. Eu, pentru că sunt un cioban și la mine la stână nu e cu măști de-astea de frumusețe, mi-am pus-o direct cu ambalaj. Uite, și-a pus-o cu tot cu ambalaj. Da, bag-o pe sub nas. A zis Ina că v-a spus cu tot cu ambalaj. M-a luminat Ina că ceva fac greșit. Vai mă, tu nu știi că se dă jos ambalajul. La noi la stână, așa ne punem măștile. Plecând de la experiența cu masajul, am trecut din coace la partea cu masa. Bă, am găsit și o masă. Așa struguri, cât ouăle de prepeliță. Struguri violeți, struguri verzi. Am avut și felii de lubeniță. Arbuzul, băi, ticule de la noi de acasă. Mamă, ce gust bun și ce aromă. Ina, îți place? Că nu-ți aud glasul. De aia. Aveam nevoie de o rupere de rutine și de ritm, dar nu mă așteptam chiar la spa în junglă, adică și o rupere din aia de ritm, relax total. Când ne întoarcem o să fim așa frumoși că nu o să ne recunoască nimeni. Da, o să zic că ce căutăm acolo. Dar astea ce sunt? Bă, nu știu, sunt chestii care... Ina, ce sunt astea? Astea se pun pe undeva? Corul, să nu vină de astea. Năstase, Țiriac, suntem aici, noua generație cu Uve la dublu, și acum să intrăm la tenis. A.K.A. Țiriac, Năstase ceva la tenis, eram la un moment dat, cred că și Bița avea una și m-am trezit cu o chestie de asta împlântată aici sus, tot de la fratele Biță. Adevărul este că ne-am distrat de minune. Caterincă maximă la această recompensă. Mă duc în camp pe insulă super încărcat pozitiv. Chiar am avut nevoie de genul ăsta de zile că eram destul de jos cu moralul și cu energia. Simt cumva așa că s-a reîncărcat rezervorul. Deci a fost o experiență completă. Un masaj extraordinar de bun și mască de față și toate cele au fost absolut minunat. Hai băieți, Adio, fugim în camp. Civilizație! Adios! A venit momentul să ne luăm la revedere, iar eu am început să mă lovesc deja cu realitatea, cu papucii în care eu muncesc și alerg în fiecare zi pe nisip. Survivor România 2025 vă aștept în continuare.
pregătită mai mult ca niciodată și de ce nu chiar să iau și eu colanul de imunitate. Am nevoie de un accesoriu nou. E foarte important acest traseu, acest colan, acest moment. Atenție! Haide! Foarte puternici, amândoi, foarte asumați. Lovește puternic. Da, mai ai una jos. Mai dați și cu mine, te rog frumos, că numai cu mine te ambiționezi. O altă minge la sol, final, formidabil, incendiar.